Te rog frumos să mergi în toate cuvintele care le-am adresat azi. Mai tare, că nu vreau de la... Te rog frumos să mergi în toate cuvintele care ți le-am adresat azi. În momentul ăla mi-am și de mine, ți-am zis că nu e cazul să dau în ea, dar trebuie să găsesc o soluție, să o pedepsesc într-un fel, să încetăm cu prostiile, pentru că m-a deranjat în suflet. Sunt un om orgolios. La fiecare 30 de secunde, o femeie din România devine victima unui om orgolios. Unele scapă doar cu pedeapsă verbală, altele sunt pedepsite fizic. Iar în acest an, 41 de femei n-au mai scăpat deloc. În 2025, 61.000 de femei au făcut plângere la poliție, dar 9 din 10 cazuri rămân neraportate. În România, sute de mii de femei suferă în tăcere. De fapt, nu e chiar așa. Țipetele lor se aud prin pereții caselor. Vânătăile lor urlă prin toți porii. Tăcerea nu e doar a lor. Tăcerea este și a noastră, a celor care auzim, vedem, dar alegem să nu spunem nimic, pentru că nu știm ce. Ni se pare că nu contează sau nu e treaba noastră. Generația noastră a crescut într-o cultură a rușinii. Ne-a fost mai rușine de ochii vecinilor decât de ochii agresorilor. Am fost învățați să ascundem vânătaia, nu să spunem povestea din spatele ei, să nu te știe satul, să nu te râdă lumea, maică. Și rufele se spală în familie. Toate aceste expresii au cimentat ideea că tăcerea e mai bună decât adevărul. Dar adevărul este că tăcerea nu protejează victimele. Tăcerea protejează agresorii și câtă vreme rușinea o să fie mai puternică decât dreptatea, vocile victimelor o să continue să se stingă. Dar în astfel de momente, ce poate să facă diferența este vocea noastră. De curând, într-un parc din București, o tânără este agresată de partenerul de viață. 3 femei văd această scenă, se apropie, încep să strige, sună la 112. Un polițist aflat în zonă intervine și agresorul este imobilizat. 3 femei care își unesc puterile. Dacă fiica ta ar fi vreodată într-o astfel de situație, într-un astfel de pericol, ai prefera ca martorii să intervină sau să întoarcă privirea și să spună că nu e treaba lor? Și sigur că nu vorbesc aici despre a-ți pune viața în risc, în niciun caz. Uită-te în jur, caută aliați, sună la 112, fă-ți simțită prezența, rămâi în siguranță, dar fă-ți simțită prezența. Fiecare astfel de gest de solidaritate poate să rupă acest cerc al tăcerii și să dea speranță că violența poate să fie oprită. Tăcerea nu se oprește la ușa apartamentelor noastre. Nu se limitează la pereții subțiri care ne despart casele. Ca o caracatiță își întinde tentaculele și în spații în care ar trebui să existe reguli și siguranță. Un raport Salvați Copiii arată că 4 din 5 copii sunt martori ai situațiilor de bullying în școli. Stai în banca ta. Vă sună cunoscut? Atunci când ne învățăm copiii să stea în banca lor, îi învățăm să fie invizibili. Când, de fapt, studiile arată că în momentul în care un copil martor alege să intervină și sprijină, susține victima, se observă următoarele comportamente. Scăderea agresivității, scăderea senzației de depresie și anxietate în cazul victimei și împuternicirea tuturor celorlalți. Pe de altă parte, atunci când martorii sunt pasivi, victima, în mod evident, se va mai simți izolată și mai respinsă și acum o să spuneți, bine, dar victima era oricum victimă, măcar martorii nu pățesc nimic. Și nu e așa. Se observă că în cazul copiilor martori care nu reacționează, există un risc ca ei să dezvolte sentimente de anxietate și de vinovăție tocmai pentru că au tăcut. Tăcerea nu ajută pe nimeni, în afară de agresor, care de cele mai multe ori e de fapt un copil căruia cândva nimeni nu i-a luat apărarea.
La un liceu din Bacău, un tânăr de clasa a 9-a agresează 2 colegi cu ces. Situația asta este la lumină prin intermediul unor filmări și, crucial, cu ajutorul copiilor martori. Ce se întâmplă este că urmează o anchetă, apoi cazul ajunge în instanță și tânărul respectiv ajunge într-un centru de reeducare. Poate că vocea acestor martori n-a vindecat o rană, dar a avut efect, a avut impact. Și asta se întâmplă când vorbim cu copiii noștri și le spunem că vocea lor contează. În momentul în care un copil crede că vocea lui va avea efect și este crezut de părinți, de colegi, de profesori, cresc șansele de intervenție pozitivă, de izolarea comportamentului agresiv și nu a copilului victimă. Copiii noștri au nevoie să credem în ei ca să creadă în vocea lor. Încredere. Știu, e un cuvânt mare. Teama că vocea noastră nu contează ne înghesuie într-un colț și ne reduce la tăcere. Într-o investigație Snoop, în care autorii au stat de vorbă cu studentele unui profesor universitar, au ieșit la iveală abuzuri inimaginabile. Tinere de 19, 20, 21 de ani, cărora profesorul le cerea să se dezbrace, să-și facă poze goale, să-i scrie scrisori de dragoste. Tinere al căror drum se frânge. Și acum știu întrebarea pe care și-o pun probabil foarte mulți. Bine, dar de ce n-a vorbit? Vă puteți imagina pentru o clipă cu ce umilire publică vine la pachet o astfel de confesiune? Tu ești o tânără de 19 ani. E cuvântul tău împotriva cuvântului profesorului tău, un om cu autoritate și un om care are un impact asupra traseului tău academic. O să te creadă pe tine? Frica de autoritate cu care am crescut și teama că nu vom fi crezuți. Această teamă cultivată foarte devreme. Vocea noastră nu contează. O să ne reducă în continuare la tăcere. Dar chiar nu știa nimeni. Profesori, colegi. Greu de crezut. În momentul în care tăcerea devine instituțională, nu mai vorbim despre complicitatea unui individ, vorbim despre complicitatea unui sistem. Un sistem care își sacrifică victimele pentru a-și proteja reputația și care, prin liniștea sa, nu face altceva decât să creeze mediul perfect în care acest continuu abuz își face și mai mult loc. Dar abuzul nu se menține doar prin forța celui care îl exercită, ci și prin tăcerea celor care nu spun nimic. După publicarea acestei anchete, o singură voce curajoasă a atras după sine altele, o mărturie a întărit-o pe următoarea, până când instituția n-a mai putut să ignore situația. Profesorul a fost anchetat. Un om cu o imagine de inatacabil, e bine, da, a fost anchetat. Imaginea asta s-a fisurat. Și nu pentru că sistemul și-a schimbat brusc regulile, ci pentru că o tânără a ales să spargă tăcerea. Și asta este puterea unei voci, de a fi curaj pentru celelalte și de a ne aminti fiecăruia dintre noi că schimbarea nu începe cu sistemul. Schimbarea începe cu vocea noastră. Și vocea noastră, uneori, atunci când sesizăm nedreptăți și alegem să facem sesizări oficiale, poate să aibă forța unui cutremur. 2016, Spitalul de Arș. Un medic, Camelia Roiu, filmează imagini cu condițiile inumane în care sunt tratați pacienții. Nu era doar o observație clinică. Era dovada că ceva foarte grav se întâmpla acolo. Nu erau respectate proceduri, nu erau condiții de igienă, nu erau norme, nu era responsabilitate. Medicul a decis să facă aceste imagini publice. A anunțat conducerea spitalului, dar și presa. Putea să tacă, așa cum făcuseră mulți alții înainte ei. Știa care sunt riscurile. Izolare profesională, eticheta de turnător. Da, putea să tacă și să-i fie bine. Dar a ales să meargă mai departe cu convingerea ei că datoria unui medic nu e doar față de sistem, ci mai ales față de pacienți. În câteva ore,
Toată lumea, o țară întreagă vorbea despre infecții nozocomiale, despre condițiile în care sunt tratați pacienții și conducerea a fost nevoită să răspundă, autoritățile să investigheze. Și apoi ce s-a întâmplat, și asta e important să se întâmple, de la un caz particular, discuția s-a mutat către ceea ce e important cu adevărat. Cum schimbăm procedurile astea? Cum identificăm responsabilitatea asta? Cine plătește pentru lucrurile astea și mai ales ce putem să facem ca lucrurile să nu rămână la fel? Și sigur că asta e o discuție lungă și vedem că încă vorbim astăzi despre infecții nozocomiale. Da, dar uneori e nevoie de o singură voce ca să fisureze un zid de tăcere și vocea aceea poate să fie a ta. La nivel european există o lege, legea avertizorilor de integritate se numește ea, așa numiți whistleblowers. E o lege care îi protejează pe aceia care sesizează și spun tot timpul, vorbesc despre nereguli, despre abuzuri, despre corupție. Curajul acestor oameni schimbă sisteme. Curajul lor ne arată că, dincolo de frică, există putere. Puterea de a sufla în fluier. Să nu ne iluzionăm. Nedreptatea nu rămâne în spații închise. Dacă este tolerată între zidurile unei case, în biroul unui șef, într-un salon de spital, într-o sală de curs, inevitabil, mai devreme sau mai târziu, cu furie, cu frustrare, cu forță, ea se va revărsa în societate. Atunci când n-ai avut o voce și cineva îți spune ce vrei să auzi, când ai fost nedreptățit și cineva îți promite că îți va face dreptate și tu vrei să plătească, oricine, toți, nu mai ai răbdare să asculți, să cântărești, cuvântul rostit și rostogolit în buclă de oameni și boți devine convingere și chemare la luptă. Și social media, din păcate, știe să facă foarte bine lucrurile astea, să rostogolească toate lucrurile astea și mai ales să ne facă să picăm într-o capcană, în capcana aceea în care ne întrebăm dacă nu cumva e ceva neregulă cu noi și ne simțim descurajați și ne retragem în tăcere. Ultima dată când am verificat postarea mea de pe TikTok cu o analiză de comunicare politică, avea peste 3 milioane de vizualizări și mai bine de 30.000 de comentarii. Evident, nu pot să reproduc aceste comentarii. Conturi pline de fluturași și de pixicuțe și de citate motivaționale despre binele din oameni împroșcau pur și simplu cu o travă și sunt sigură că știți despre ce vorbesc, probabil că vi s-a întâmplat și multora dintre voi și poate, ca și mine, v-ați întrebat ce-a fost în mintea mea, nu mai bine stăteam în banca mea? E ok să taci din când în când, dar nu mereu și nu toți deodată. E vorba aia care spune, pentru ca răul să triumfe, e suficient ca oamenii buni să nu facă nimic. Și sigur că în contextul ăsta nu vorbim despre bunătatea sufletului, că eu sunt absolut convinsă că în ambele tabere există oameni cu bună credință și există oameni cu suflet bun, dar aici vorbim despre oameni informați și dezinformați, care știu să recunoască manipularea și care n-au instrumentele pentru a recunoaște această manipulare. Și dacă toți tăcem, se face liniște și se aude strident o singură voce, nu înseamnă că vocea aia a câștigat, ci că am pierdut toți. Anul acesta a fost unul greu de dus și în continuare e greu de dus, cu multă încărcătură emoțională și cu multă frustrare și cu... M-am întrebat de 1000 de ori dacă n-ar trebui să mă opresc. Dar știți de ce nu m-am oprit? Sunt 2 motive. Fiul meu, în fața căruia aș vrea să stau cu capul sus dacă vreodată o să mă întrebe, tu ce ai făcut, mamă, ca să împiedici răul? Și apoi sutele de mesaje care au venit spre mine, de la oameni care spuneau, acum înțeleg, sau, uite o perspectivă la care nu mă gândisem. Au fost ca o gură de aer proaspăt. Așa că dacă vreodată rezonați cu valorile unui om și poate nu vreți să vă asumați neapărat o poziție publică, vă vine să-i spuneți ceva, dar gândiți-mă, nu, ce contează, nu contează. Aș vrea să știți că de fapt contează. Nu. Tăcerea nu e de aur. Tăcerea este doar o temniță în care sunt închiși cei fără apărare. Dar voi, prin vocea voastră, puteți deschide ușa acestei temnițe. Nu spune nimeni să fie rău.
Sună la 112, nu trebuie să-ți riști viața, rămâi în siguranță și în același timp rămâi om. Omul care sună la poliție, omul care denunță abuzul, omul care nu lasă ura să fie singura voce auzită. Scrie, șoptește, vorbește, strigă, fă-ți simțită prezența, fii tu fluierul care trezește din amorțeală. Și știu că e complicat și că îți trebuie antrenament pentru asta. Dar știți ce? Putem să începem antrenamentul chiar acum. Aici, în sală, sunt aproximativ 30 de tineri. Avem de făcut o alegere. Putem să ținem capul sus și să fim un exemplu pentru ei și să spunem clar că nu mai e loc de tăcere în fața nedreptății. Sau putem să coborâm privirea și să ne fie rușine să fluierăm. Iar voi, tineri prieteni, aș vrea să știți că dacă noi am tăcut, este pentru că purtăm în noi o întreagă istorie de tăcere, dar voi nu trebuie să fiți la fel. Aveți o voce, aveți încredere în vocea voastră, arătați-ne tuturor că voi puteți să fiți acei whistleblowers care nu mai lasă tăcerea să acopere nedreptatea. Foarte aproape de tine e o femeie care are nevoie de o vorbă bună, din care să-și ia curaj să meargă mai departe. Pentru ea fluieră. Foarte aproape de tine, un copil își caută vocea, dă-i glasul tău, fluieră. Și foarte aproape de tine cineva tace de frică, dă-i din puterea ta, fluieră. Să se audă foarte clar, aici sunt oameni care nu mai tac, fluieră. Mulțumesc.